Te rog să fii alături de noi, Andrada. Iată că între timp, stimați telespectatori, în pauza asta de publicitate pe care am avut-o, a venit și Tina Militaru. Bine ai venit, draga mea! Bine ai venit! Bine din nou la Târgoviște! Bine v-am regăsit și tu știi foarte bine, am făcut un mare efort să ajung la voi și vreau în primul și în primul rând să-i mulțumesc colegei mele de suflet, Ilenuța Pavelescu, ca așa îi spun eu, pentru că m-a salvat. Așa, am rugat-o astăzi de dimineață, când mi s-a evit evenimentul, să vină și, uite, a demonstrat încă o dată că este o colegă extraordinară și îi mulțumesc din suflet. De fapt, eu cred că suntem cam pe aceeași lungime de unde, nu? Cu multă plăcere, deci nu pot să spun că am făcut un efort. Când faci ceva cu drag pentru cineva, nici nu se mai consideră efort. Mulțumesc din suflet, Ileana, și mulțumesc tuturor colegilor de aici, de la Târgoviște, pentru că și asta iarnă, când am avut la fel de m-am sărbătorit, am avut colegi dragi de la Târgoviște și nu pot să-i numesc pe, să nu-i numesc pe Florentina Mâinea și pe Dani Linca, care au fost alături de mine pe zăpezile acelea mari, au venit la București și mi-au fost alături la un alt post de televiziune și le mulțumesc și lor din suflet și tuturor, Cameliei, lui Jimmy, Nico, toți colegii de aici, să nu uit pe cineva, sper. Pe toți colegii, ai acum bine. Dacă uiți pe cineva, Tina, nu se nu se supere pe mine că sunt foarte obosită. Da, da. Iată că tu ai confirmat acum, Tina, telespectatorilor mei, pentru că duminica trecută eu am făcut o emisiune doar eu cu Andrada, dar a ieșit o emisiune extraordinar de frumoasă, au fost telefoane extraordinar de multe. Fără număr, spune Andrada, așa este. Vreau să spun că număr foarte mare, urmăresc această emisiune telespectatorii și le-am confirmat și eu duminica trecută, pentru că nu am putut să aduc pe nimeni în emisiune, din motive că așa e. Fiecare a plecat după bani, după acum e campanie, măcar așa acum, este. Că iarna așa stăm pe dreapta pe undeva, da? Așa este și așa cu, uite, Tina a venit și a confirmat acest lucru, și, că într-adevăr... Stimați telespectatori, să știți că n-am dormit câteva ore, la ora 5 și jumătate cred că am adormit. Dar am Tina arată bine, e frumoasă, e frumoasă, deci nu se simte că... Hai să mai luăm un telefon. Alo, bună ziua! Alo! Bună ziua! Bună ziua! În primul rând vreau să vă zic bună ziua tuturor și doamnei Tina Militaru a sosit în direct și o vedem. Noi o vedem pe net, că nu putem să vedem pe columna. Suntem din București, mă numesc Gheorghe Elena și aș vrea totuși să o rog pe doamna Pavelescu toate cântecele care le mai cântă de aici încolo să fie dedicate fetei mele, care e în Spania, pentru ei am primit o frumoasă vârstă, pe 10, cea din București împlinește 35 de ani și mai am un nepoțel care pe 14 iunie împlinește 23 de ani. Cu multă plăcere, doamnă. Sunteți din București, ați spus? Da. Vă rog frumos să nu închideți după ce terminăm cu dumneavoastră discuția, să lăsați numărul de telefon, pentru că vreau să ne întâlnim, să vă ofer din suflet un CD. Pe cele care le-am adus aici, o să le las celor de la Târgoviște. Da, după ce... Lăsați numărul de telefon în regie la colegul meu. Lăsați numărul de telefon în regie la băiat, la băiatul care v-a răspuns, să ne putem întâlni și să vă ofer un CD din tot sufletul. Da, dumneavoastră, dacă vreți și aveți plăcere să lăsați un CD-ul, puteți să-i lăsați chiar doamne Ileana Pavelescu, că eu o să ajung în Târgoviște, mâine sau poimine, o să ajung în Târgoviște, și o să sun pe doamna Pavelescu, că am și numărul dumneaei. Da, chiar mă bucur. Foarte bine. Da. Unde stați în București? În ce cartier? În Rahova. În Rahova. Eu stau Rahova. Pe undeva pe Basarabul Numai, zona aceea. Aha. Da. Da. Și în drum spre dumneavoastră ne-am putea întâlni. Am înțeles. Cum da? Mulțumim mult. Da, mulțumim. Bine. Sănătate numai bine vă dorim și rămâneți alături de noi, pentru că fiindcă a venit Tina Militaru, o punem și la treabă. Să ne cânte Tina Trebuie, Militaru. Trebuie, să nu se răcească așa mult vocea, dacă a cântat toată noaptea. Dacă a venit dimineața la 5... O să cântăm și acum nicio problemă, da. Chiar dacă e vocea un pic răgușită. Ce anume? Nu avem melodiile puse? Nu avem melodiile, că Tina a și venit la noi în studio, exact, da? Exact. Luăm două melodii de acolo, la întâmplare.
Ce-o fi numărul? Ce-o fi, Vali? Două melodii cu Tina Militaru? Ce-o fi acolo? Din ce ți s-a dat CD-ul? Nu avem acum cam deodată. Nu are nimic. Atunci hai să mai stăm de vorbă. Ulterior... Sigur că da. Așa cum spuneam, sunt de aici foarte mulți admiratori care m-au sunat, să știi. Știam că m-ai anunțat duminica trecută. Da, da. Și le mulțumesc din suflet. Este vorba de domnul Mareș, de domnul Mihai, de domnul Titel, așa. Este vorba și de Lenuța din Banat, care ne urmărește pe net. Pe net, da. Da, și o salut cu tot dragul. Și pe toți, pe Măriuca, să nu uit, pe Maria Niculeț, care ea se ocupă de site-ul meu și tot, da, ce este nou, ea acolo mi adaugă pe site. Da. Așa, o pup și pe mama ei și pe tatăl ei, un copil minunat și toți cei care ne urmăresc. Haideți să mai luăm un telefon. Alo! Bună ziua! Bună ziua! Mă numesc Mocanu Florina din comuna Dragomirești. Doresc și o dedicație pentru mama mea Emilia și pentru mama mea Georgeta. Cu mare drag. Mulțumesc. Cu mare drag, iată primul cântec pe care îl voi cânta. Așa trec zilele mele și mai bune și mai rele, să fie pentru mama ta. Vreau să spun, atunci când cânta Andrada, că luni sau marți am fost la Vâlcea, la Voineasa. Oh, ce frumos! Foarte frumos, foarte e o zonă frumos. Foarte frumoasă, da, acolo, și mă întrebau agenții economici de acolo, pentru că eu mă ocup și cu alte treburi, da, cu afacerea mea, da, da. Și zice, doamnă, mă, să știți că ne uităm și noi pe internet la dumneavoastră. De-aia nu întâmplător a sunat și doamna de la Giurgiu, pentru că eu repet și spun de fiecare dată, în fiecare duminică. Această emisiune se poate prinde pe internet www.columnatv.ro. Emisiunea pe un picior de plai de la ora 13. O puteți vedea în reluare și marțea iarăși de la ora 13 pentru cei dintre dumneavoastră care nu sunteți prezenți duminica alături de mine, pentru că fiecare mă aveți treburi. Atunci salutăm și pe vâlcenii toți și pe toți cei care urmăresc emisiunea pe net, nu? Cu mare drag. Luăm un telefon. Alo, bună ziua! Alo! Da. Să rămâi. Să trăiți. Rădulescu din Târgoviște. Bună ziua. Salutăm domnul Rădulescu. Domnul Titel, sigur că. Doamna Tina Militaru, bine ar fi revenit în județul Dâmbovița la emisiunea pe un picior de plai, la televiziunea Columna, condusă de domnul Dan Ciobanu, împreună cu toate cele bune. Ileana Pavelescu, care mă știe perfect. Sigur că da, sigur. Colegă extraordinară. Și vreau ca această emisiune toată să fie pentru familia dumneavoastră, pentru tot colectivul Columna, pentru familia Titel Răduță din Mogoșești, pentru doamna Bădărea Mădălina, pentru doamna Ionica Sărgelegiu și să dea Dumnezeu să ajungeți bine la casă dumneavoastră și mult succes în viață. Mulțumim din suflet. Doamna Ali, da. Nu sunt supărat pe dumneavoastră. Nu sunteți? Ce vină idee. Avut, păi, domnul Rădulescu, pe mine nu are cum să se... Eu nu știu să mă supăr pe cineva și dumneavoastră n-aveți cum să vă supărați pe mine dacă eu nu sunt. Dar v-am cerut și eu pe simpatica mea din Pitești. Pe cine? Ia duceți. Pe Violeta Constantin. Hai să vă spun. Doar trebuie să dau de ea, pentru că ea și-a schimbat numărul de telefon. Dar știți că, nu că eu l-am numărul, dar știți ce a spus dumneavoastră, să cerem fiecare care dăm telefoane, că ne dați interpretul. Păi da, dar Violeta la noi nu a fost la filmări. Noi vom da din filmări, dacă ați observat. În filmările care s-au făcut de Paști, de Crăciun, noi din aia dăm. Din emisiuni nu avem cum să dăm. Violeta cred că a fost acum vreun an și ceva. Noi nu mai avem emisiunea respectivă. Dar anul trecut a fost. Anul trecut, tocmai eu ce vă spun. Dacă venea la filmări, cu mare drag, ați văzut din filmări, noi avem artiștii din filmările care le-am... De-aia facem noi aceste filmări de 2-3 ori pe an. Mai ascult și eu am, de ce să zic? Deci dacă... Dar acolo poate, spre sfârșitul emisiunii, să găsească că toate doamnele ale dumneavoastră de acolo și doamna Tina și doamna Ileana a avut o soacră, că chiar am cerut cântecul cu soacra, care e cel mai frumos din 19 cântece ale dumneavoastră, al lui Violeta Constantin. Dar e un cântec extraordinar pentru toate doamnele
și toate nurorile care nu se împacă cu soacrii. Vă spun eu asta. Dar eu nu cred asta, să știți. Eu cred că toate nurorile se împacă cu soacrele, dacă sunt pe aceeași lungime de unde. Astea sunt așa, satirice. Nu știu, să majoritatea se ceartă cu soacra, e un cântec extraordinar. Da, da, da. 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 Toată lumea se ceartă acum, nu numai soacra cu nora, domnul Titel. Doamna Mitaru și doamna Ileana Pavelescu și multă sănătate din partea familiei Mihai Rădulescu. Mulțumim frumos! Mulțumim din suflet! Dar în general, soacrele care nu se înțeleg cu nurorile, înseamnă că sunt iubite de, și respectate de socrii. Eu așa știu. Da, oficial. Nurorile sunt nu știu. Respectate nu. De socrii. N-am nici soacră, n-am nici socru. Nu, eu cred că toată lumea se ceartă și dacă se ceartă, mă rog, cei cărora le place să se certe, eu una nu. Haideți să luăm un pic de pauză de publicitate și revenim. Și nu sunt de acord cu cearta. E mai bine cu vorbă bună. Thank you.
Am de toate și e bine. Nu vreau să muncești ceva, doar să stai în casa mea, doar să stai în casa mea. Pentru Tina, toate mamele care se uită la noi acum. Păi tocmai asta vreau eu să spun, să înțeleg că piesa asta este făcută pentru familia ta, pentru că mamele. Eu știu că te ești o mămică așa la trei bărbați în casă. Așa ia spune este. Și mie, cum pentru te descurci cu trei bărbați în casă? Uite, toată lumea pe unde merg, am să las și eu modestia la o parte. O viață întreagă am fost modestă și am să spun și eu exact ce mi se spune pe unde merg. Și aseară la această nuntă toată lumea îmi spunea că deja majoritatea mă știau de la televizor, de pe internet și mi-au spus toți că am apărut în nuntă, doamnă, nu vine să cred, parcă sunteți o puștoaică, sunteți mai frumoasă în realitate și am spus mulțumesc lui Dumnezeu că sunt mai frumoasă în realitate decât pe ecran. Nu, dar eu Tina Militaru nu este modestă, Tina, într-adevăr, ai niște trăsături foarte frumoase. Totdeauna n-am spus, am ținut și am spus am să încep și eu să vorbesc puțin despre mine. Că și prea multă modestie de multe ori strică. Nu e da, bună. Așa este. Așa este. Păi eu știu de ce arăți bine și pe ecran și în realitate, pentru că te iubesc cei trei bărbați de acasă, soțul și cei doi băieți ai tăi, să-ți trăiască. Așa este. Și ție la fel, bine. Copilașul. Haideți, da, să mai luăm, haideți să mai luăm un telefon. Da, alo? Și după aceea spun alo, ce... Da? Da? Bună ziua! Bună ziua! Sunt de la Pristeaca. Da? Coman, mă numesc Cornelia. Oh, să trăiți, doamna Cornelia. Mulțumesc și dumneavoastră. Ați cântat acum două săptămâni la soțul meu, la ziua lui. Așa este, la mulți ani, dorim și ani mulți, mulți, mulți și fericiți. Mulțumesc la fel și dumneavoastră. Aș dori ca toate melodiile de astăzi să fie pentru toți cei care ne cunosc, vecinii, și nu în ultimul rând, pentru dumneavoastră și toți cei care ascultă postul dumneavoastră. Mulțumim din suflet. Atunci, domnul Coman, am primit 61 de ani, nu? Da, da, da. Ei, eu îi spun așa, să ajungă la 150 de ani. Fericiți. Mulțumesc. Și plin de viață, așa cum a fost și în ziua aia. Mulțumesc și dumneavoastră la fel. O zi bună. Sănătate, numai bine, doamna Coman, și rămâneți alături de noi, pentru că chiar dumneavoastră spuneați că peste câtva timp aveți să căsătorește băiatul. Uite, am să vă dedic și dumneavoastră această melodie, cu toate că m-am pentru un socru. Și pentru domnul Coman, prima piesă să fie. Ce luăm acum, colegii mei? Pauză, nu? Pauză și revenim, bineînțeles. Așa luăm este. Telefon. Alo? Alo, bună ziua, mă numesc Frățel Nicolae, sunt vicepreședinte și aveam să dau și o dedicație. Bagă o dedicație aici. Pentru verii mei, pentru mama mea, pentru tatăl meu, pentru bunicii mei, pentru frații mei, pentru nășiții mei și în special pentru dumneavoastră. Mulțumesc din suflet. Să rămână. Te-am pupat dulce. Și eu trebuie să transmit salutări și lui Alexandru din Ploiești, care la fel, împreună cu Măriuca, se ocupă de site-ul meu. Și nu vreau să uit pe domnul Victor Mihalache. L-am văzut într-o emisiune extraordinară. Pe care îl salutăm cu toții. Așa, cu, unde da, era? Din partea tuturor. Nu, l-am văzut, cred că de ziua copilului undeva. Erau cu copiii. Da.
pe domnul director Dan Ciobanu. Nu l-am mai văzut pe domnul director, mi-e și doar de dumneavoastră. Să nu uităm pe doamna Violeta Maricescu, familia Maricescu. Familia Maricescu, pe toți din anii noastre. Și familia Măcănescu de la Lucieni. Da, o saltăm și noi pe doamna Liliana, da, o să pe Liliana, saltăm pe sigur, domnul primar. Pe toți cei ce ne cunosc. Pe toți cei care ne cunosc. Foarte așa bine, este. Așa. Ajută-mă, pentru că îmi cer scuze de micile greșeli, poate, care le mai fac. Deoarece sunt foarte, foarte obunit și mă pot concentra, sincer. Uite, noi aici ți dăm energie pozitivă. Tot din modestie n-a spus că la ora 10 a mai fost la o televiziune în București. Hai. N-are din nimic. Modestie n-a spus. Dumnezeu, da. Aleargă sigur bărbatul Lucina Militar într-o veselie. Luăm telefon. Alo, bună ziua! Alo, bună ziua! Sunt Maria Niculeț de la Craiova și aș dori și eu să o salut pe doamna Tina Militaru. Atât din partea mea, cât și din partea lui Alexandru Ghițulescu de la Ploiești. Copiii mei, care spuneam, care se ocupă de site-ul meu, ei sunt. Deci ne urmăresc pe net, ca să vedeți. Vreau să-i spun că o iubesc mult de tot și îi doresc mult succes în ceea ce face și mă bucură foarte mult această apariție la dumneavoastră în emisiune. Păi să o aducem mai des, nu? Normal. Trebuie. Merită. Merită. Și eu vă pup pe voi și vă iubesc ca și pe copiii mei, voi știți foarte bine. Și noi vă iubim foarte mult și eu abia aștept să vină ziua în care să ne vedem. Să ne întâlnim, nu ne cunoaștem, să știți, doar prin telefon. Da? Da, da, da. Dar cum ați făcut aceasta? I-am descoperit, mă iubește, este fanul numărul unu al meu și tot ce am pe internet, ea și cu Alexandru, ei împreună, sunt doi copilași, ei student acum în anul întâi, nu? Tot ceea ce fac, fac doar din iubire pentru doamna Tina și o să fac mereu, cu drag. Te pup, Măriuca. Un lucru extraordinar. Tot binele de nume familiei tale, mamei și tatălui tău, că au știut cum să te crească. Mulțumesc la fel. Sănătate multă, Măriuca. E un copil deosebit, un copil. O știu doar de pe internet, deci mi-am internet. Da. Din fotografii ne știm. Dar un copil foarte ambițios, din câte am vorbit cu ei, este student în anul întâi la Craiova, un copil care știe să se chipzuiască. Și o admir foarte, foarte mult. Și abia aștept ziua când să ne cunoaștem. Măi, Tina, dacă tu ai atâția fane aici, da. Ia du-te, mamă, la locul de cântat să ne mai cânti ceva aici. Da. Pentru Măriuca, da. Pentru toți... Pentru Alexandru, pentru părinții lui Alexandru și ai Măriuca. Și pentru toți părinții din lume. Așa să dea Dumnezeu. Cu Tina Militaru. Două cântece frumoase. Așa, că ai iubit ce ți-a plăcut, măi, și-ai ales pe cine-ai vrut. Că ai iubit ce ți-a plăcut, măi, și-ai ales pe cine-ai vrut. Ai lăsat floarea de crin și te-ai oprit la un spin. Zilele mi le-ai scurtat, măi, și de lacrimi ai secat. Zilele mi le-ai scurtat, măi, și de lacrimi ai secat. Când iubești cu adevărat, măi, să te desparți, e păcat. Să-i ascultați, măi, și să fim cu toții
n-ar mai fi dor și suspine, nici copii necăjiți, măi, și nici părinți despărțiți, nici copii necăjiți, măi, și nici părinți despărțiți. Și pe toții dușmănești,
poți ieșirea din fire. Că Dumnezeu mă și-o să ai parte de bine cât ai făcut tu pe lume. Că veni și rândul tău să-ți plătească Dumnezeu mă.